faptul că în tentativa de consolidare a ceea ce numim postumanism, există o utilizare prin elasticitate și o teoretizare cu orice preț, care ambele țin de intenția de depășire a situației potrivit căreia omul anihilat de întâlnirea consumerismului cu tehnocultura nu mai tatonează, nu mai acceptă grefa unei alte tatonări. Ceea ce vă propun, depășind, bineînțeles, prima precauție, e amplasarea într-o teoretizare variabilă, adaptabilă și continuată, i-am zis eu, ca prelungire sub inflexiunea deopotrivă a prefixului post, dar și a lui re, cel din urmă apt a transporta sensul înspre o specifică denominație a conceptelor cu sensul de depășire. Așa cum anunță și penelul, mă refer aici la regenerare, recompunere, reactivare, reafirmare, rescriere sau chiar refuncționalitate. Vorbind despre prefixul re, bineînțeles că trebuie să apelăm la Jean-François Lyotard, potrivit căruia reul nu presupune, nu mai impune întoarcerea la origini, ci imprimă cu sens direcția travaliului psihanalitic. Dar, cu siguranță, postfuncționalitatea activă a filozofiilor politice pare să indice o situare după, alternativă cu miză directă, în depășirea cu orice preț a propriei condiții. Nimic surprinzător, aș spune eu, în măsura în care apocalipsa profețită și încetatea filozofiei politice, iată că nu e nimic mai mult decât un zvon, o informație bombă, o știre zgomotoasă, un ton și o tonalitate, așadar o altă post-teorie. Neil Barrington atrăgea atenția cu privire la precipitata celebrare absolută a sfârșitului omului și invita ferm la evitarea altoirii cu efect letal a postumanismului pe structura umanist-liberală despre individ, tocmai prin extinderea prerogativelor subiectului liberal, prin neabandon în zona post-umanismului apocaliptic comun. Așadar, o primă invitație la descitirea unei partituri așezate sub semnul triplu al lui Nietzsche. Nici radical transformatoare, nici dezumanizantă, dar nici nihilistă. Bineînțeles, toate acestea converg în direcția unei sinonimii cu a avea grijă după om, printr-o deconstrucție citită. Vedeți că am marșat și am mizat foarte mult pe tot ceea ce înseamnă descitire, deconstrucție, până la urmă teoretizare variabilă, așa cum o anunțam, concepte care ne trimit, bineînțeles, la Jacques Derrida și la un text pe care îl putem considera fundamental pentru ceea ce înseamnă descitirea omului în partitura aceasta ca ultim om. E vorba despre textul The Ends of Men, text care vizează încă din titlu formele de plural și până la urmă opțiunea în traducere pentru două sensuri. Sfârșituri și încheieri. Dacă sfârșiturile presupun ducerea la un capăt sau la celălalt, prin terminare, încetare, epuizare, înfăptuire sau realizare fără rest a unui lucru sau a unei activități, bineînțeles cu tot reflexul de blocaj final, slăire, deces, încheierile, dacă ar fi să dăm crezare definițiilor de dicționar, strâng nasturii, leagă șirete, potrivesc, îmbină, concluzionează, definitivează sau limitează, neeludând ca explicație rară de dicționar, ajungerea la deplină maturitate. Pentru că vorbeam despre această dublă opțiune în traducerea titlului lui Derrida, Adrian Tăsârgu mizează, iată, tocmai pe accentul direct
cuprinsă în încheierile omului, ceea ce confirmă aserțiunile deridariene, potrivit căruia intenția filozofului e aceea de a se plasa la limita discursului filozofic. Nu cred în moartea filozofiei, nu cred în moartea omului, nu cred în moartea lui Dumnezeu, nu cred în moartea cărții, spune Derrida, anunțând, de fapt, că nu există un sfârșit al cărții, așa cum nu există un început al scriturii, sau scrierea nu poate să înceapă în exact aceeași măsură în care cartea nu poate să se sfârșească. Așadar, încheierile omului fac obiectul unui dublu registru situat aproape, în prematur, într-un nu încă, acreditând cu sens mai degrabă un fond decât un ton apocaliptic, așa cum se grăbesc exegeții lui Derrida să puncteze. Deloc întâmplător, Derrida își prezintă și mizează ca punct forte al unei conferințe susținute la New York în octombrie 1968, tocmai pe textul pe care îl anunțam, și semnala că orice demers filozofic conține implicit o semnificație politică care studiază esența comună, am spune noi, regândindu-ne la explicațiile de dicționar, precum ar închide nasturi dintre filozofie și politică, considerând, și aici o să regăsiți politica și filozofia școlii noastre de vară, considerând că doar instituția academică implică deopotrivă organizația și limbajul în stilul filozofic caracteristic al accepțiunilor largi ale lui Antropos pentru a transmite rațiunea unui colocviu internațional. Miza directă a lui Derrida e aceea de a considera, și din nou ne întoarcem la școala noastră de vară, de a considera un colocviu internațional o formă de democrație.